și m-am trezit. Cafeluța. Nu prea am dormit azi noapte, nu știu ce s-a întâmplat. Am băut ieri o cafea la ora 6 aseară. Cred că din cauza aia. Și a fost cam tare. Și uite, așa am făcut aproape noapte albă. Asta e. Azi avem o zi interesantă. Avem mâncarea asta de pește în două locuri ciudate. Nu știu, sper să fie ok. Prima livrare o am undeva lângă un baraj. Încă se vede pe maps barajul. Da, nu știu, o să fie interesant. Let's go! Hai că am luat-o frumos, așa. Pe drumuleț de ăsta de dimineață. Mă așteptam la așa ceva, ce drept. Acum sperăm să nu fie și mai rău de atât. Oricum, faină preveliște. Ne aruncăm în pădure, trebuie să mergem pe lângă un râu. Și avem așa vreo 70 de kilometri. 70 de kilometri, bă. Boss, 70 de kilometri, ce facem aici? A? Ai, ce viață. Sper să nu vină mașini din față. Hai, uite-o. Prima a și venit. Prima care a și venit. Hai, boss, n-avem ce face. Pe aici trebuie să mergem. Altă rută nu este. Sper să fie și adresa ok, că dacă nu, am îmbolinat-o. Ce putem să facem? Nimic. Nimic, boss. Mamă, ce drum au ăștia pe aici. Ce să-i faci? N-avem ce să-i facem. Sulică, bosula. Opa, așa. Opa, așa, încetucu. Stai, că de aici începe drumul de țară, ha? Ui, Doamne, ce facem aici? Ce facem aici? Să nu intrăm în șanț. Hai, ce viață! Viață și acordioane, boss! Ce cu drumul ăsta de țară? Și că mergem prin pădure. Mâncarea vieții de pești s-o ia. Nu, vin ăștia și iau lemne de aici, din pădure. Uite și tu dacă asta-i treaba. Opa, așa, easy boss. Easy boss. Că rămânem pe aici pentru un șanț. Hai, ce viață, boss. Mamă, ce drum au ăștia aici. Ce să mai... Asta e drum forestier, frate. Vin ăștia în pădure și iau lemne de aici cu tractoarele.
și bunică care m-ai făcut. Ce vorbești? Ce vorbești? Numai eu și ursul pe aici. Cum ar fi acum să vedem un urs în stradă? Îi facem salutare de Moș Martin. E bun că mai găsești câte un drum de ăsta lateral, dacă ceva mai întorci. Very interesting. Sweden. Mâncarea vieții de pește. Oare așa aduc ăștia pe aici non-stop? Regulat? Când îți termină mâncarea de pește mai sună după 3 paleți? Mamă, zici că coborâm direct în fundul pădurii, frate. Upa, așa. Stai că a doua adresă e la fel. Tot ceva de genul ăsta. Ce facem aici? Frumos, nu avem ce să zicem, frumos. Frumos drum de țară. După cum se vede, pare tranzitat drumul ăsta de camioane și de mașini mari. Dacă o ținem așa, ajungem la 9, frate. Cu viteza asta, luminii. Mă gândeam și eu că e cât de cât drum de național, gen, da, nevoie. Prăpăd, frate, cu așa ceva. Prăpăd. Ai, ce viață. Tată și bunică. Am zis, dacă o ținem așa, ajungem la 9 în pădurea asta. Mamă mia. Ce facem aici, boss? Ce facem aici? M-am dus cu o roată în gaura asta, aici am rămas. Nu mă mai scoate nici cu elicopterul. Da, hai, ce se face? Hai că mai băgăm
un hiperlaps, să treacă timpul mai repede și să nu ocupăm mult timp pe vlog. Ok, ne revedem! încetul, că nu avem încotro. Oi, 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 oi. Descărcarea vieții.
deal și vale în pădure. Opa, așa. Bro. Ce faci, tatică? Tractorașul ăsta. Tu unzi iarba, bro. Ce faci? Te joci cu telecomanda, cu mașinuța, a? Ce case apă ăștia pe aici? Cum stau ăștia pe aici, dai seama? În pădure, frate. Uite. Viață. Viață și acordeoane. Căsulețe, sat de căsulețe aici. În pădurea asta. Ce are asta aici? Și nebun la cap. Pasionați de așa ceva. Cum stau ăștia la căcioavele astea? Fii atent, bro. Case făcute din lemn frumos și așa este pădurea aici cât vrei. Cât vrei și cât nu vrei. Că acum e acum 5 minute, 2 km, 400 de metri, virează la stânga. Unde să mai virezi la stânga, bro? Asta mă duce pe partea alaltă. Așa ceva. Băi, ești prost. Să mă bag pe drumul ăsta. Na. Ar fi 2 km pe drumul ăsta, dar mi se pare ciudat rău drumul ăsta. Ăsta la mă scoate pe aici. Trebuia să mă duc pe acolo. Da. Da, băieții, nu m-am băgat pe drumul ăla că mi se părea ciudat rău. Pe lângă că panta era foarte abruptă, m-am dat jos și m-am uitat, mai lung era ok, dar panta aia mi se părea ciudată rău. Și am zis că să folosim, să urmărim GPS-ul de camion. Mai este o variantă mai în față cumva. Și că ăla ar fi lacul acolo,
dacă se vede. Și undeva la baraj trebuie să livrezi acolo, undeva jos. Trebuie să merg în față și trebuie să mă întorc cumva pe lângă lac. Sau ce-o fi ăsta, râu sau ce-o fi. Pe map scrie că e delta sau ceva de genul, delta. Ar fi delta, dar nu pleacă delta Dunăre de aici. Un fluviu ceva, un râu ceva mare. În 3 km facem în jos. Da, uite că de aici se vede barajul acolo. Să-mi trag bălmi. Hai, șeful, du-te. Du-te și lasă-mă. Du-te și lasă-mă că mă stresezi. Băi, ce viață! Hai, trăim și noi mai palpitant un pic. Da, în 850 de metri o luăm în jos. Acum e acum. Acum e acum. Acum matata, sau cum era? Acum matata. Păi asta mă dă pe aici. Nu pe aici. Păi mă dă asta. Pe aici. Pe aici, boss, aici pare mai accesibil, nu? Ce înseamnă semnul ăsta? 7 km pro overhaul. Am încercat să sun la numărul din acte și numărul e închis. Nu puteam aștepta la așa ceva. Mamă, tată și bunică. Care m-ai făcut? Ce să-i faci? Asta e? Uite, făcuți aici, vițeluși. N-au nicio treabă.
metri de aici, așa. Uite, animale sălbatice. Ce să-i faci, boss? N-ai ce să-i faci. Aici e lacul. În dreapta mea se vede lacul de acumulare. Drumul care trebuia să ies eu. Și apare. Oi. Maps nici măcar nu mai vede locația. Ne ducem aici așa în lacul ăsta de acumulare al pe parking. Că am luat-o pe o scurtătură, să vedem cum să-i gard acum. Ce facem noi aici, frate? Trebuie să sar gardul, că n-am altă variantă. Ca să nu mai încolesc un kilometru aproape. Să coborâm pe drumul ăsta. Așa, în pădure încolo, așa. Ce viață. Vă picam. De drum. Hai, luăm frânzele din drum. Oi. Ce-am ajuns. Dacă știam că e așa de mult de mers, o luam iarăși pe scurtătură, pura. Eram cu ăla și n-am vrut să mă vad decât să-l gardă. Iarăși. Am ieșit direct în spatele lui. S-a uitat ciudat, nu știa de unde am ieșit. What a beauty. Acum e acum.
Băci, am alergat. Ai. Oi. Mergem prin pădure. Mergem prin pădure, bradere. Păi am dat drumul la vale fără să bag în viteză. Și acum mi-am pierdut aderența. Sper să nu mă opresc aici în pantă. Sper să nu mă opresc în pantă. Hai de mine. Hai, schimbă bros. Schimbă așa. Hai de mine. Easy. Easy că bariera aici aproape de mine. Ia. Nu, cream că asta n-am văzut-o să oferesc. Cred că tot așa a rupt-o cineva. Să-mi rup oglinda sau ceva. Opa, așa. Bă, mă gândeam că o să fie dificil, dar nici chiar așa. Și greu trailerul. Azi că mai ia 9 paleți de aici, îl face mai ușor. Când ies, o să ies mai ușor. Scăpăm din 9 tone de aici. Parcă pe aici era, nu? Da. Aici așa, în dreapta. Opa, așa. Hai cu tata, hai! Hai că am ajuns. Deci voi poartă faceți-o mai mare, frate. Dacă tot vin cu tirul pe aici. Cred că mă bag prin stânga și ești prin dreapta. Am terminat de încărcat cu încărcarea vieții. Și acum să ieșim înapoi din pădure. Acum suntem mai ușor cu 9 tone. Hai să număr asta. Viață, boss, mi-au luat 9 tone de pe mine. După așa. După așa, cu pădurea vieții. Hai de mine. Știu dacă asta îi treabă de copil mic.
Uitați băieții aici așa. Mergem cu... Prin pădure mergem. Urâtă livrare, urâtă, urâtă. Să dau cu putere ce să urc panta asta. Ieșim exact deasupra la... Deasupra la asta, la barajul ăsta. Hai, tată! Opa, așa! Hai că se poate! Uitați voi ce baraj șmecher! Vă place? O livrare de asta v-ar plăcea? Ha? Ușor, poate ne resturnăm în lacul ăsta, că văd că ăsta n-are fund. Stai seama ce e aici? Baraj. Nu mai ajung la parcarea vieții. Unde ești? Trebuie să ajungem la următorul baraj imediat. După baraj era o parcare.
De cât curent fac ăștia aici, vă dați seama? Cu barajele astea. Opa, așa. Hai cu tata, hai la deal. Vă place? Ne oprim aici și să punem următoarea adresă și să rezolvăm cu actele. N-au nicio treabă băiețal și ăștia de aici așa. Ca la ea acasă, prieteni, nici măcar nu vrea să se dea de pe stradă. Mister, ce faci acolo? A? Hai! Nu vrei? Ai de mine greu cu voi. 3 turme de cerb, 3-4 turme de cerb până acum. Ce fac cerbii ăștia, nu știu. Îi place în stradă. De kilometri și ajung. Și după aia ne băgăm în pauză. Cum ar fi să prinzi cerbii ăștia noaptea, să nu-i vezi și să vii cu viteză. Da, asta e Suedia. Suedia. Bine, ne vedem mai încolo. Hello, bună dimineața. O nouă zi. O luăm din nou. M-am trezit, am dormit de am rupt. Am dormit aseară de la 7 până acum la 7-12 ore. Oh! Deci sunt odihnit, pot să bag. Facem păr un pic așa, a? Și o luăm la drum. Cafeluța e gata. Bun băieții, let's go, let's rock and roll. Mi-am pus camera și să filmez un pic. Dar fii atent că ăștia nu se dau din drum, ăștia nu vor să dea. Mamă, ce coarne mari au ăștia.
Nu, frate, n-am ce treabă, uite. Uite cum merg. Nici măcar nu se feresc, frate. Hai bă, vă dați deoparte. Am vrut să filmez cu telefonul, dar nu pot din cauza că am apelul cu tine. Dacă... S-a ferit până la urmă. Oh, ia ce viață. Vă place aici așa? Sweden cu cerbi pe sau reni sau ce-o fi ăștia pe stradă. Am întâlnit de ieri în continuu turme pe stradă. Da, am descărcat, mergem acum la următoarea descărcare. Ajungem în 2 ore jumate. Pe la 12 ultima descărcare și după aia vedem ce facem. Bine băieții, ne vedem mai încolo. Hai că am pus camera să-i filmez. Păi tă drumul, frate, cred că-s vreo... Să zic așa, cred că-s vreo 20. Mai mult. Și dacă reușesc să trec de ei. N-ai treabă, frate, cu ăștia, fii atent. Nu pot să mă feresc. S-o feri de pe o bandă, numai că am mașină, trebuie să treacă ăsta cu camioneta prima dată. Că mă duc pe banda aia la altă și ai... Nu se feresc, frate, fii atent, stau în drum. S-o feri de pe o bandă, ce o că ai loc să treci, hai, du-te de aici. Ai, ia. Da. Era o mașină de aia de... în spatele lor de la de lucru, nu știu. Ce comena ăla, cred că ăla nu mi stătea ca să poți opri. Da, era o mașină de aia cu semne de lucru în spatele ei. Da, aia e. Da, băieții, și am ajuns la ultima livrare. Oh, și așa. Ce-am băgat, frate? Numai cerbi pe drum. Dă-i în frâni. Așteaptă să treacă turma. Nu vreau să se ferească de pe stradă. Și am ajuns, acum ajungem în 3 km în 5 minute. Aici undeva mi-arată. Da. Scăpăm și de ultima marfă și vedem ce mai avem de făcut. Ce încărcare primesc sau dacă primesc încărcare sau de unde sau ce și cum. Da, ieri am uitat să zic, ieri m-a oprit poliția, frate, la un moment dat pe Suedia, ieri dimineață, după ce am descărcat acolo.
Vine poliția într-un sat în spatele meu și pe un pod m-a depășit, a trecut în fața mea, s-a asigurat că am unde oprit, după pod s-a dat jos din mașină, a pus ăsta sirenele și m-a tras pe dreapta. Și ghiși ce mi-a făcut? Mi-a pus fiola. O să mă dau jos să-mi pună fiola să vadă dacă-s beat. Și că m-au reportat un suedez în trafic că aș fi condus de pe o bandă pe alta. Deși nu mi-amintesc eu să fi făcut treaba asta. A fost ceva cu ceva timp unul care a încercat să mă depășească și eu mai mergeam pe banda din, adică mai spre centru, cum ar veni, știi? Și s-a fi speriat ăla și a fi sunat la poliție. Zăpăcitul. Și s-a uitat la permis. A văzut că am permis de Anglia, a zis că ce caut eu la firmă camion de Polonia, permis de Anglia și eu lucrez în Suedia. A zis că cum vine treaba asta? Am zis, bă, am venit pentru o lună de zile la firma asta și da, sunt rezident în Anglia și lucrez la firma asta cu camioanele care sunt scrise în Polonia. Și nu, aia e. S-a uitat bine, o râs, mi-a dat pe asta înapoi și eu zic că ești liber. O zic că da, să ai grijă cum mergi. Am grijă, tu stai liniștit, nu te stresa de mine. Mă întreba dacă s-a obosit. I-am zis că obosit nu sunt, că am dormit, abia am început munca acum la 8 dimineața. Da, no, cam mai e. Am ajuns și aici în Lixdel sau Lichesdel sau cum se spune aici. Ce mașină mișto au ăștia pe aici, în sensul ăsta. Am alimentatura trecută din pecul ăsta cu full-ul, când m-am dus încolo, văd că acum n-am probleme. Așa, că imediat ajungem aici la firmă, să vedem unde descărcăm. Ia ca așa, ia ca așa. Asta îmi dă să merg pe acolo, asta îmi dă să merg pe aici, pe unde să mă duc. Că mă bag pe aici, cred că e ce-și treaba. Te gâdăm. Lasăm și paleții ăștia, sper să nu mai am probleme, cum am avut cu moșulică și cu baba aia. Paleții vieții. Opa, așa, doamnă, ce faci? Ai trecerii? Nici n-am văzut. Te gâdăm. Să văd pe unde. Aici pe undeva îmi dă. Să cheamă firma, Dale Food sau ceva de genul ăsta. Dansk Food sau ceva de genul ăsta se cheamă. Că sunt ceva rampi, numai bine cred că bag la rampi pe aici pe undeva. Te gâdăm. Trucar. Dansk Food, pe aici pe undeva trebuie să fie. Da, uite aici, Dansk Foods, asta e firma. Oprim aici așa. Și mergem și căutăm pe aici pe cineva să vedem dacă unde ne spune să băgăm sau unde ne descarcă. Bine, băieții, și am terminat de descărcat. Am scăpat de stres. Acum ce unică ai. Să dă drumul de aici. Șmecherie aici, nu? Șmecherie tehalesc.
toate. Sunt praf scândurile astea. Praf și spulbere, fii atent. Așa. Să intrăm. Venga. Na. Treabă, zici și tu. Uite aici. Ești sucită, a? Nu vrei? Asta te punem noi mai sus. Asta te aici așa. Că stai bine. Opa, așa. Cea mai nervantă treabă pe aici, pe Europa, e cu scândurile astea. De exemplu, în Anglia nu ai așa ceva. Ai un stâlp și ai hinci de alea interioare. Notăm bara asta, să notăm să nu se plimbă pe aici prin trailer. Opa, așa. Ok, chincile astea le lăsăm deocamdată aici. Avem 3 scânduri de pus. Am tras palata și am plecat. Așa, tăgădăm, tăgădăm. Last one. Punem mai sus așa un pic. Iată. Opa, așa. Hai, boss, nu vrei? Tot timpul mă nervează bara asta aici. Intră greu. Trebuie să trag prelata din spate. La canal. Trebuie că nu vrea și gata.
Ce mă nervează, frate, trebuie să-i dau drumul de spate. Cătărime! Dacă nici acum nu intră, fac freja. A venit acum mai coace porca. În sfârșit. După așa. Asta e și rupt asta. Mai reparați, băi, aici. Trailerele astea. Așa m-aș pare. Așa. Asta. Vedem aici. Sigur era așa. Uite-te acolo. Bă, de ce mă nervați voi pe mine? Dă-și bani. Așa. Curios ce-mi dau ăștia să încarc acum. Sau poate nu încarc acum, poate încarc mâine. Mai bine că am rezolvat cu... Mă lua cu foame, frate. Scăpat! Gata, băieții! Hai să vedem! Să vedem ce-a rămas! Voi ce drumuri au ăștia pe aici. Bine, să ia cu drumurile lor și cu tractoarele lor și cu tot. Oh, ce viață! Șefule, cum fac eu să te depășesc? Tractoraș de la oraș. A? Te facem vedetă îndată. Oraș de la oraș. Mă lași pe mine să te depășesc. Hai, șefule, hai. Hai că avem loc, nu? Asta că e bine așa. Dați și voi ce drumuri pe aici.
că mergem în Codru Verde. Target. Da, aș mai avea vreo o oră de mers, mi se pare ciudat. 46 de km, o oră și un sfert. Ce înseamnă asta, tataie? A? Mă ia somnul, bro. Ce facem aici? Ăștia prin pădurile astea. Sunt curios dacă găsesc vreun loc de parcare, că n-am găsit loc de parcare prin zona. Orientez înainte să ajung, dacă găsesc ceva. Pe aplicație nu era. Timpul ăsta, frate, deja e 4. Copii, ne vedem mai încolo. Da, băieții, și cam asta a fost. M-am parcat. Am găsit aici o parcare la ei, la firmă. Exact la intrare la poartă. Am crezut că reușesc să încarc azi, dar n-am. Am închis la 3:30, băieții ăștia se grăbesc repede să meargă acasă. Așa că dimineața la ora 7 suntem la ei la office. Da, asta a fost. V-am salutat. Cam asta a fost și cu vlogul de azi. Așa că ne vedem la următorul. Ciao, ciao.